Eu sunt Călin și astăzi vom vorbi despre atacuri bune și atacuri slabe. De exemplu, un atac bun este un atac cu tactică. Dacă atac eu așa, vedeți că adică alegeți între Lightning, care atacă și de destul de puțin damage, și Health Potion, care îți regenerează trupele. E mult mai bun Health Potion. De exemplu, uitați aici. Am un clip în care l-am atacat pe un tip rău de tot. Foarte rău. I-am dat directul. Fiți atenți. Uitați-vă. Dar Valcarul nu prea a făcut mare chestie pentru că vedeți voi ce face. Se duce unde nu trebuie. Mă rog, a făcut o stea și atât bine. Acum m-am bazat doar pe Gen, că Valcarul a murit. S-a dus unde nu trebuia. Mai bine se ducea după Giants, că Gianții mai bine omora Gianții decât Valcarul, că Valcarul a făcut mare chestie. Adică, cred că el a făcut, Valcarul, ea a făcut o stea și șmecher, că Valcarul are damage mare, dar ar fi și mai șmecher dacă s-ar duce ca Gianții, numai la defense și după aia să se ducă la astea, gen Town Hall, la chestii de-astea, gen Elixir, Town Hall, să, da. Oricum, după cum vedeți, eu am... După cum vedeți, v-am zis că am Town Hall 7. N-am dat bani, doar că sunt cam nu pentru Town Hall 7, adică atacații. Și uitați și voi ce repede, adică mă atacă Super Petro, oh my god. Aoleu, mica fric, aoleu, ce traflon. Am noroc că atacă cu căcaturi, că dacă nu îmi dă directul. What? De ce, pui mei? Am băgat mea și picioarele. Mă rog. Am multe mesaje pe WhatsApp, ignorați-le. Eu vreau să mai maxez, adică ar trebui să fiu la începutul Town Hall 6. Acum câteva zile mi-am făcut Town Hall 6 și am dat acum bani, mi-am luat de-ăștia, mi-am luat gems și mi-am făcut și Town Hall 7. Acum n-am mai avut gems, dar am câștigat o misiune cu să fac 1250 de trofee și am făcut. Dar pe mine mă enervează o chestie. Dacă am Town Hall 7, dacă am Town Hall 7 și sunt atât de, nu sunt chiar pro pentru nivelul meu, adică serios, nu balău pentru cum a trebuit să fiu. Băgam pe și picioarele. Scuzați-mă, am multe mesaje pe WhatsApp, pe grupuri. Nu mă interesează prea mult, adică le răspund eu, dar mi-o lene acum. Și sunt sigur că am eu un grup pe care îmi trimite ăia numai mesaj, da, sunt obișnuit. Dar de obicei am mai filmat un clip, mi-a stricat tot clipul, așa că nu am mai putut să-l postez. Așa, cele mai importante chestii, elemente din baza ta sunt defensurile. Adică fără defensuri n-ai mai face nimic, n-ai nicio șansă să câștigi. Pentru că defensurile atacă și protejează Town Hall-ul. Dar, teoretic, banii și elixirul și elixirul negru sunt cele mai bune chestii, pentru că dacă nu ai bani elixir sau elixir negru, nu poți să iei rege sau chestii de-astea, dar Barax și eu aș cam avea nevoie de chestii de-astea, oricum. Eu ar trebui acum să-mi upgradez, că sunt în urmă rău.
cu chestiile astea. Și ar trebui să mă upgradez, adică sunt balou pentru nivelul meu. Uitați-vă și voi unul care uitați-vă și voi la ăsta, nivelul 42. Vedeți voi că e mult mai pro ca mine, la Town Hall 6. El vrea să-și maxeze tot, dar tot. Și după aia să-și facă Town Hall 7. Nu prea ar fi chiar tare asta. Puteți să ai Town Hall 6. Deci vreau să am așa direct Town Hall 7, să zică lumea că sunt boss, chestia asta. Nu contează. După ce termin seria asta cu Clash of Clans, sunt destul de pro pe Clash of Clans, deci n-am nevoie, nu mai am multe clipuri de postat cu Clash of Clans. Cred că o să trec la Minecraft, pentru că dacă fac clipuri cu Minecraft, o să am mulți abonați și o să am și multe like-uri, pentru că Minecraft e un joc foarte popular. Dintre jocurile astea, Minecraft e cel mai popular joc. Adică, cel mai popular? Adică, acum spun eu, că cred eu, că cel mai popular joc este GTA. Mulți copii se joacă GTA. Aș putea filma și GTA, dar n-am calculator, doar sora mea are calculator și mele și are mai căcaturi, pe calculatorul e full. Așa că filmez GTA San Andreas pe tabletă, că pe tabletă fac o grămadă de chestii. Îmi este foarte necesară. Cu ea filmez, cu ea mă joc, cu ea... Scuzați, mi-a trăsnit degetul. Cu ea filmez, cu ea mă joc, cu ea fac o grămadă de chestii. Cu ea sun, am o tabletă de aia Lenovo pe care pot suna. Și îmi place mult tableta mea. Dar nu cred că o să reziste prea mult, pentru că am avut multe tablete, dar nu au rezistat prea mult, că am făcut prea multe chestii deodată cu ele. Și asta e, că tabletele n-au oricum. Vă sugerez neapărat să intrați în clanul ăsta, deci sunt membri extrem de amabili, v-am zis. Și e bun clanul, am câștigat multe orări, da? Sunt mulți de ăștia aici. Adică, uitați voi, avem unul de nivel 90. Știu că nu e cel mai bun nivel 90, adică unii au și 190, 200. Dar totuși e ceva, nivelul 20, Town Hall 9. Am 2 de Town Hall 9. Mă rog, ăsta e cam nou. Asta e bală rău. Dar mai am unul de Town Hall 9, care eu ca exemplu, e super pro. Danic. Uitați-vă și voi cum arată. Mă rog, că a fost atacat. Baza lui e destul de bună. Adică, maxim a fost bătut cu 2 stele la baza asta. A avut baza asta de vreo 2-3 zile. Scuzați-mă. Oricum, e o bază destul de bună. Adică dacă îl atac eu și eu atac de obicei cu puține tâmpeni. De exemplu, să zicem, atac cu 22 de Giants și 30 de Arcors. Și este chiar șmecheră chestia asta. Cer și donate. Și vorbeam de trupele bune. Eu vreau să-mi doneze Giants sau chestia asta. Oată, cine Rever și Giants spun. Da, nu la levelul nu mă refeream, vreau level mai mare, dar ce să fac, și levelul nu sunt bun. Eu am nivelul 2. Scuzați-mă pentru sunetele astea, sunt papagalii mei.
am postat un clip cu ei, clipul ăla în care stau nemișcați și se numește Papagalii mei se tem de YouTube. Are de-abia 5 like-uri, l-am postat acum 20 de ore. Adică nu e mare chestie, nu fac mare chestii acei papagali, dar sunt drăgălași. Adică am 2 comentarii, unul chiar de adevărat și unul e adevărat. Că papagalii mei sunt drăguți și unul că eu am muncit foarte mult să-i fac să stea pe loc. Și unul e adevărat, că papagalii mei, da, sunt drăguți, dar n-am muncit mult să îi fac să stea pe loc. Le-am luat mâncărica, am pus mâncare proaspătă și am ridicat așa mâna și am filmat. Doar asta am făcut. Și a fost feriți, aia erau încometați. Au mereu chip să mănânce. Se uitau așa, atât la mâncare, credeam că o să le dau. Și până la urmă le-am dat, după ce am filmat clipul. A durat câteva secunde. Oricum, trebuie să fac peste mult timp, Elena, să așteptăm. Și durează, sunt sigur că durează peste timpul meu care pot să-l fac. În care maximul trebuie să fie de 15 minute și 15 minute, filmez acum 11 minute. Dar o să fac și alte serii cu Clash of Clans, dar nu știu. Adică pe Clash of Clans sunt destul de pro, deci o să fie aproximativ 10 episoade cu Clash of Clans. Și după aia o să filmez Minecraft sau GTA. Trimiteți un comentariu dacă vreți să filmez cine votează pentru Minecraft, cine votează cu GTA-ul. Da, cred că cine votează cu GTA-ul, și e și popular. Da, e destul de șmecher. Are calitate, grafica e super, mișto, mi-e place foarte mult. Deci, cui nu i-ar plăcea? Un joc super tare. Vreau să-mi doneze. Stai puțin. Stați puțin. Da, m-a atacat cu niște căcate. Adică milionul nu e mare chestie. Adică ar trebui să fie pe locul 5-6 de la bara. Depinde, unii milioni, dacă tași cu vreo 30-40 de milioni și să zic 2-3 dragoni, ai putea să bați cu 100 sau 2. Oricum, deci am un coleg la școală care vorbea despre Clash of Clans și zice, adică are Clash of Clans și a băgat bani și zice că are un dragon pui și că mai are și niște mici dragoni albaștri care a câștigat de unde are la un de la o casă de aia care scoate barbarii sau chestia asta. Așa a zis el, nu eu. Eu doar am râs de el cu niște alți colegi. Adică serios, toată lumea știe că se numesc Baby Dragon. Adică nu Dragon Pui, Baby Dragon. Și că dragonii ăia mici albaștri se numesc Minions. Easy Row. Adică ăla nici măcar nu știe numele la astea. Cred ăștia care... da, n-am puțin timp. Îmi pare foarte rău, deci trebuie să închid, că am filmat 14 minute și 34 de secunde. Vă doresc noroc, dacă vreți puteți să ascultați de sfaturile mele, mai bine să încercați o bază troll, asta e foarte șmecher. Am o bază troll aici, dar nu vă pot arăta că mai e puțin și fac 15 minute, așa că la revedere, pa!